revenit pe canalul meu de YouTube. Eu mă numesc Alice, iar astăzi sunt aici împreună cu iubitul meu, Andy Duțu. Salut! Și vom filma Yoga Challenge. Să trecem la treabă. Hai! Eu o să vă las prima poziție undeva pe ecran. Și așa Să e. trecem la treabă. Hai! Nici asta, da? Hai. Tu trebuie să... Nu, pune-ți tu prima oară. Da, ține-mă! Hai, pune prima oară piciorul ăsta. După aceea celălalt. Fraților, pentru că am încercat deja o poziție de yoga și nu ne-a ieșit, hai să-l chemăm pe fratele meu să ne ajute un pic. Pentru că noi nu ne descurcăm, noi doi singuri. Și Hai. să-l chemăm! El este George. Salutare, fraților! Și acum să începem. Haide! Hai! Deci, tu trebuie să ai în scaunel, împărțea scaunel. George să te țină și eu să vin așa, căzând. Hai! Hai, ține. Hai, ține așa, tare puternic. Nu, stai postea scaunel, să mă stui după pe tine. Ca lumea. Acum! Hai, știi? Stai că m-am blocat! Acum lasă-mi în față, lasă-mi în față! Păi tot! Nu putem, frate, Nu, deci poziția asta deci nu asta putem. e un fel de Exact. tot tehnicii. Prima poziție nu ne-a ieșit, așa că Vom trece la următoarea. poziție de yoga. Hai! Trebuie să mă zic? Așa, nu? Un pic mai în față dacă te părți. Ui, stai că nu ne Tipi tehnicii, o să trebuiască să treci la următoare. Acum o să facem a treia poziție, care este mult mai ușoară decât primele două. George, tu o să ne zici dacă facem bine sau nu. Încet. Hopa, hopa, păcat! Da, cum mă, băiatule? Ne-am adus acum un accesoriu. Mâinile pe asta, pe genunchi, gata? Nu-i nimic, da! Acum avem două poziții corecte. Una nu ne-a ieșit, Iar una ne-a ieșit cu ajutorul scaunului. două ne-au ieșit. Da, două, Eu ce corect. ziceam? Acum o să facem tot o poziție ușoară, tot la fel din punctul meu de vedere. Ia, trebuie să ne Ușoară. George, ține-ți un... Uităm? Hai. Ca Titanic. George, ține tu, văd și eu. Nu pot să țin minte. Hai. Stai aici. Stai? Nu, eu te stau așa. E bine? Trebuie să Așa. ai picioarele lipite de pământ, nu așa. Așa? Da, așa. E bine? Mâinile așa, nu? Nu. Drepte, așa. Bun. Și acum mai facem scutul. Acum am cu o poziție super ușoară. O să o afișăm pe ecran. Hai. Stai că n-am văzut cum trebuie să stau. Arată tu, George. Bine, hai. Și acum vom face ultima poziție. Un pic mai dificilă, din punctul meu de vedere. Da, și la mine la fel. Și tot așa să ne folosim de scaun. Că... Singur mă supredem. Hai. Spate din picioare. Am agaț-o. Agaț-o Așa? de sus. Stai, poate dau capul de masă. Nu dai. George, ia scaunul. Da? Hai, pui, dar ține mâinile, ține mâinile. Hai, Dă mâinile, de genunchiul lui Ana. nu, poate. Ia-l scaunul. N-ai cum, bă. Dragilor, cam atât și cu vlogul de astăzi. Cu voi a fost Alice, Andy și George. Nu uitați să dați like, share, să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați de fiecare dată când eu postez. Și desigur îi mulțumim cameramanului pentru că a avut o răbdare enormă. Nu uitați să lăsați și idei de vloguri și desigur să-mi lăsați pe Instagram poze cu poziții de yoga pentru a face și al doilea challenge. Like, share și subscribe. O să lăsăm Instagramul nostru ori pe aici pe undeva, ori jos în descriere și noi ne revedem tura următoare. Vă pup! Prima poziție nu ne-a ieșit. Hei dragilor, bine ați venit sau revenit! Stau în fața mea și mă fac